Mama vin casă. Strâng în pumn un talisman și mă rog să rămân tare, că pe alea asta mersul nu e neapărat o plimbare. Ești de pe soare, nu o să fii plătit pe lună, dar înveți să dai cum pun și să iei bani cu cealaltă mână. E o aventură de la viață pe bordură până la ăia care își vând casa ca să tragă marfă pură. E de structură să rămâi mereu alert dacă apar cu propuneri tot felul de pretendenți. Trebuie să înveți să produci independent, că în jur ai numai străini